De atunci a început Iisus să propovăduiască și să spună: pocăiți-vă că s-a apropiat împărăția cerurilor. Din Evanghelia Duminicii de astăzi, de la Matei, capitolul 4, versetul 17. Preacucernice Părinte Consilier, preacucernici părinți protopopi, preacucernici părinți, onorate oficialități și iubiți frați și surori. În această duminică minunată, când intrăm în titoria pentru veșnicie, pe care Părintele Vasile Raus, dinpreună cu frățiile voastre, ați ridicat-o aici, în această duminică minunată, cuvântul meu de învățătură îl intitulez așa: Hristos, Învățătorul Absolut, ne învață să ne pocăim. Pe cât de importantă această taină, pe atât de neînțeleasă. În vorbirea comună, de obicei, li se spune: pocăiți membrilor comunităților neoprotestante. Ei, altceva ne învață Domnul Iisus Hristos, altceva ne învață Sfântul Ioan Botezătorul, pe care îl sărbătorim astăzi. De aceea, în predica mea, aș vrea ca acest lucru să-l limpezez. Este mare taina pocăinței și ea ne poate duce în împărăția cerurilor dacă o înțelegem ca lumea și dacă o punem în practică ca lumea. Unul dintre cei ce a limpezit definiția acestei taine a pocăinței a fost Sfântul Ioan Damaschin. Și el zice așa: că pocăința este întoarcerea cu părere de rău și cu lacrimi de la păcat la virtute și de la diavolul la Dumnezeu. Încă mulți alți părinți au definit pocăința. A definit-o și Sfântul Ioan Botezătorul, pe care îl prăznuim astăzi. Și el n-a definit-o teoretic, ci practic. Mulțimile, înainte ca Domnul Iisus Hristos să vină la Iordan să se boteze, mulțimile erau atrase de către Sfântul Ioan Botezătorul, care pregătea calea Domnului și le propovăduia mulțimilor pocăința. Tot în Evanghelia după Matei, în capitolul 3, în primele versete, citim: în zilele acelea a venit Ioan Botezătorul și propovăduia în pustia Iudeii, spunând: pocăiți-vă că s-a apropiat împărăția cerurilor. Și mulțimile, neînțelegând ce-i pocăința, așa cum mulți oameni nu înțeleg nici astăzi, Sfântul Ioan le-a detaliat ce este pocăința. Văzând Ioan pe mulți dintre farisei și saducei venind la botez, le-a zis: pui de vipere, cine v-a învățat să fugiți de mânia ce va să fie? Faceți deci roadă vrednică de pocăință. Și să nu credeți că puteți zice în voi înșivă: părinte avem pe Avram, că vă spun că Dumnezeu poate și din pietrele acestea să ridice fiul lui Avram. Iată, securea stă la rădăcina pomilor și tot pomul care nu face roadă bună se taie și se aruncă în foc.
Adică pocăința înseamnă a face roadă bună. Evanghelistul Luca și el, preocupat de această taină, ne spune cum îi învăța Sfântul Ioan Botezătorul pe oameni, tot în capitolul 3 al cărții sale. Și mulțimile îl întrebau zicând, ce să facem? Răspunzând, Ioan le zicea, cel ce are două haine să dea celui ce nu are și cel ce are bucate să facă asemenea. Și-au venit și vame și să se boteze și au spus, învățătorule, noi ce să facem? El a răspuns, nu faceți nimic mai mult pe ce vă este rânduit. Și îl întrebau și ostașii zicând, dar noi ce să facem? Și le-a zis, să n-ați supriți pe nimeni, nici să învinuiți pe nedrept și să fiți mulțumiți cu solda voastră. La toate categoriile sociale le dădea sfatul potrivit. Îi învăța cum să se pocăiască, să se întoarcă de la păcat la virtute și de la diavolul la Dumnezeu. Aceasta este pocăința adevărată și ea întotdeauna se sfârșește cu o foarte bună spovedanie. Ei, Domnul Iisus Hristos, ca și Sfântul Ioan Botezătorul, și-a început predica cu cuvintele acestea, pocăiți-vă că s-a apropiat împărăția cerurilor. Sfântul Ioan înainte ca Domnul să se boteze, Domnul după ce s-a botezat și când și-a început propovăduirea, a spus aceste cuvinte, pocăiți-vă că s-a apropiat împărăția cerurilor, dar și ucenicii lui, când au început a propovădui lucrul acesta, i-au învățat pe oameni în cartea Faptele Apostolilor. Ni se spune că după ce s-a pogorât Duhul Sfânt, Apostolul Petru le-a predicat mulțimilor în piața din Ierusalim. Și ei au fost pătrunși la inimă și au zis către Petru și către ceilalți apostoli, bărbați, frați, ce să facem? Iar Petru a zis către ei, pocăiți-vă. Și ne zice și nouă Domnul Iisus Hristos astăzi, pocăiți-vă că s-a apropiat împărăția cerurilor. Am zis că mulți sfinți părinți au meditat la această lucrare, la această taină mare a pocăinței, la întoarcerea de la păcat la virtute și de la diavolul la Dumnezeu. Și fiind început de an, ce bine ar fi dacă ne-ar ajuta Dumnezeu ca în anul acesta măcar una dintre patimile ce ne stăpânesc să o lepădăm, să ne îndreptăm, să facem pași mai aproape de Dumnezeu, pentru că sunt multe obișnuințele rele care ne stăpânesc pe noi, pe noi și pe semenii noștri, într-o lume care din punct de vedere spiritual e tare bulversată, tare dată peste cap. Vedeți, frățiile voastre, preocupările spirituale puține, preocupările păcătoase multe și în mod special erotismul și iubirea de materie fac ravagii în lumea în care noi trăim și toate sunt stimulate și de media. Omul a devenit obsedat de calculator, de televizor, mai nou de telefonul mobil și pe toate aceste canale vin informații păcătoase, vin și informații bune. Dacă ne-am oprit la acelea, dar vin informații păcătoase care ne pot totalmente debusola din punct de vedere spiritual. Și atunci, care este soluția? Domnul Hristos, după ce s-a botezat în Iordan,
Și după ce a postit 40 de zile și 40 de nopți, după ce Sfântul Ioan Botezătorul a fost închis, Domnul Iisus Hristos a părăsit Valea Iordanului și s-a dus în nordul țării, în Galileea, dar nu s-a așezat în Nazaret, unde copilărise, ci s-a stabilit lângă Marea Galileei, în cetatea Capernaum, și a început să le propovăduiască oamenilor: pocăiți-vă că s-a apropiat împărăția lui Dumnezeu. Și poate nu la întâmplare s-a așezat într-un loc frumos, dar cu populație învăluită, cu populație tare pătimașă și păcătoasă. Acolo, în Galileea neamurilor, Mântuitorul Iisus Hristos a pus temelie propovăduirii sale. Așa că, de la Iordan în Galileea și din Galileea în toată lumea s-a binevestit cuvântul Evangheliei: pocăiți-vă că s-a apropiat împărăția cerurilor. Și am zis că sunt și alți părinți care s-au ocupat de această taină. Unii dintre ei îi dau chiar definiții duhovnicești metaforice. Sfântul Isaac Siru, iată ce zice: precum nu e cu putință să treacă cineva mare, acea mare, fără corabie, așa nu poate trece cineva la dragoste fără temere. Marea cea mare și furtunoasă, așezată între noi și raiul spiritual, o putem trece numai prin corabia pocăinței, purtată de vâslașii fricii. Dacă vâslașii aceștia ai fricii nu cârmuiesc bine corabia pocăinței, prin care trece marea lumii acesteia spre Dumnezeu, ne înecăm în ea. Pocăința e corabia. Frica de Dumnezeu este cârmaciul, dragostea e limanul dumnezeiesc. Deci, ne așează frica de Dumnezeu în corabie, în corabia pocăinței, și ne trece la marea, peste marea cea furtunoasă, și ne călăuzește spre limanul dumnezeiesc, care este dragostea. Așa înțelegea metaforic Sfântul Isaac Siru, și vedea cum frica de Dumnezeu ne pune în corabia pocăinței și ne trece peste marea aceasta învolburată a vieții și ne duce în împărăția lui Dumnezeu. Apoi, Sfântul Macarie Egiptean, vorbindu-ne și el despre această taină mare a pocăinței, zice așa: pocăința este așadar singura noastră salvare. Nici cultura, nici inteligența, nici noblețea, nici frumusețea nu-l reînnoiesc pe om, ci numai pocăința adevărată, rușinea și regretul pentru tot păcatul făcut în trecut și, bineînțeles, schimbarea totală a felului de viețuire și de gândire. Aceasta îl înnoiește pe om. Avem exemple multe și în Sfânta Scriptură și în Sfânta Tradiție. Două dintre ele sunt paradigmatice. În Sfânta Scriptură, în Evanghelia după Luca, în capitolul 15, îl vedem pe fiul risipitor care toată averea pe care i-o dăduse tatălui a cheltuit-o în păcate grele. Și când a rămas sărac și distrus și sufletește și trupește, și-a adus aminte de tatăl său și și-a zis: mă voi scula și mă voi duce la tatăl meu și îi voi spune: tată, am greșit la cer și înaintea ta, nu mai sunt vrednic să mă numesc fiul tău, primește-mă ca pe unul dintre argații tăi. Și s-a dus și tatălui l-a primit cu bucurie că s-a pocăit și a întocmit o spăț mare, a tăiat vițelul cel grav. Ei, lucrul acesta se întâmplă și cu noi păcătoșii.
ne aducem aminte de câte rele am făcut și venim în fața duhovnicului nostru și prin el îi spunem Tatălui Celui Ceresc, am greșit la cer și înaintea ta. Și duhovnicul nostru ne dezleagă de păcate și ne dă povața cea bună pentru a nu le mai repeta. Mai mult, participăm și la ospățul credinței care este sfânta și dumnezeiasca liturghie. Pentru că la liturghie, când preotul invocă Duhul Sfânt, prescura și vinul de pe sfânta masă se prefac în trupul și sângele Domnului Hristos și noi participăm la ospățul credinței. Așadar, lucrarea aceasta minunată o face taina pocăinței, ne purifică de păcate și ne ajută să trecem marea cea sărată a acestei vieți și să ajungem în împărăția lui Dumnezeu. Și practic, iubiți frați și surori, practic, chiar ar fi bine să ne punem problema și măcar de un rav rău să scăpăm anul acesta. Multe avem, dar măcar de unul să scăpăm. Și așa tot de câte unul și de câte unul până ajungem să ducem o viață creștinească plăcută lui Dumnezeu. Acesta este gândul pe care am vrut să vi-l pun la suflet. Cu prilejul intrării în această ctitorie minunată. Nu găsesc cuvinte îndestulătoare pentru a rezuma ce s-a întâmplat aici. Dar mă folosesc de versurile lui Tudor Arghezi, pe care îi le dedic părintelui Vasile, colegilor dânsului și, de fapt, dumneavoastră tuturor, și cu acestea voi și încheia. Uitându-mă la această minunăție și visând clipa în care ea va fi șipitată, versurile sunt următoarele. Altarul ca să fie și pietrele să ție, cer inima și viața zidite în temelie. La mulți ani să vă tignească de biserică și să vă răsplătească Dumnezeu.